Eu sunt Ana. Astăzi o să vă arăt noul meu cont de Avachin Life. Da, am mai avut unul, doar că nu știu ce s-a întâmplat. Eu nu l-am șters. Dar fix când mi-am luat aripile, mi l-au șters. Nu înțeleg de ce, dar în fine. Da. De vreo câteva zile am stat, de vreo 2 zile, ceva de genul, 3. Și sunt la nivelul 3, da. Ăsta este profilul meu. Ador cuțulica asta, îl ador. Și îmi place și de mine așa cum arăt. Astăzi, în acest videoclip, o să vă arăt hainele mele. Am astea, n-am apucat să-mi iau și ce mai vreau să-mi iau, o să vă arăt. Cred că îmi place asta, e faină asta. Cred că și pe asta o să-mi iau, sau nu asta, sau poate asta. Și asta îmi place, arată fain, dacă vedeți acolo. Asta e foarte scumpă, dar e super cute. O verișoară de-a mea a avut-o. Da, a avut-o, nu mai are. Pentru că și-a șters contul, da. În asta mi se văd tatuajele. Asta cred că mi-aș lua următoarea. E super frumoasă. Asta e un sutien. Da, cred. Și asta ar fi faină să mi iau. Se și potrivește. Pantofii. Cum să zic? Pantofii m-am gândit că se potrivesc așa cu îmbrăcămintea. Părul îmi place foarte mult, îl ador. Ochelarii la fel. Nu-mi plac ochii mei, vreau să-mi iau alții noi. I-am pe ăștia urâți. Și ăsta e fain. Ia. Stați puțin. Asta nu-mi prea îmi stă bine. Interesant. Să zic. Fain. Sunt fain. Ăștia așa urâți. Ce bine că port ochelari. Fără ochelari arătam chiar stupid. Următoarea de aici vreau să fie asta care mi-o iau. Deci am avut un cont și mi-am luat ceva de genul roche din asta. Mi-ar plăcea. Stați să-mi iau înapoi bluza. Și mi-a plăcut mult bluza asta. Căci așa mai relaxant, așa pare relaxant, așa. Gen. Am aceste tricouri. Aici n-am nimic. La provări de astea nu prea am. Nu prea stă interesant, dar în fine. O geacuță. Și asta. Asta nu prea. Nici asta nu prea știu ce să zic, dar în fine. Dacă le-am de pe alea, vreau să-mi cumpăr și altele, nu cum fi gen... Verișoarele de-a mea le-a avut pe anul astea, parcă și la picioare așa le-a avut în asta. Fain, interesant. Asta care o să mi le iau și eu cred. Fain. Sau nu, eu mă fac de un gol de ăsta, așa gen. Nu mi l-aș lua, pe ăsta e urât, cred. Fără cred, da, în fine.
Nu. Așa. Bă, aici am pe astea. Da, interesant arată. Aici am decât pe asta. Îmi place, mi-a plăcut mie așa, gen cum arată. Asta. Nu. Așa, accesorii. Am unghiile astea care efectiv le ador. Sau. Da, așa. Și vreau să-mi iau, stați puțin. Și vreau să-mi iau și asta. Cred. Interesant arată. My god. My god. Înapoi, nu? Așa. Și scuzați dacă se aud desenele. Așa, și să-mi iau înapoi, unde erau? Nu, aici. Astea. Și pe aici am asta. N-am niciuna, am astea, am zis asta. Asta mi-aș lua, fac bani. Sau, deci vreau să caut acum ce o să-mi pun, adică pe profil, mișcare sau ce-o fi. Până asta. Doar că trebuie să-mi iau și aripile până aici. Nu? Așa. Așa. Am mai apăsat până. Am deja asta făcut. În următorul videoclip o să ne mai facem încă un ăsta, un avatar, adică încă un ăsta. Asta se ia vara, adică eu vara. Și ăla e cățul meu, care se plimbă pe acolo. Mă, ce fain. Fain. Așa. Vedeți asta? Și așa. 6 de aici. Sunt de 6 zile aici. Cred că și sper că v-a plăcut acest videoclip. Pa!